Povestea a început la Institutul Român de Management, unde profesorul Dumitrescu, care mi-a fost profesor de management, era director acolo și a vrut să facă o echipă de tineri traineri, experți în resurse umane. Eu terminasem SNSPA-ul și profesorul Dumitrescu a vrut să vin la IROMA. IROMA este continuatoarea CPK. CPK era singurul loc în România unde se vorbea de training, se făcea training. Și acolo am avut ocazia să-i cunosc pe, să zicem așa, traineri, pe veterani. Trainerii vechi, care aveau un background foarte bun, fuseseră școliți afară. Și acolo m-au format pe mine, să zic așa, ca trainer. Am participat la foarte multe formări, train the trainers, am fost plecat afară și am avut ocazia să văd ce înseamnă trainingul la sală. Primul meu training a fost la Phoenix, la Baia Mare. Vorbeam despre managementul schimbării și al restructurării. În perioada aia reține că era 1994, era agitație mare în toată economia. Și am ajuns la Baia Mare dimineața cu avionul, urmând să țin cursul, aflând că oamenii sunt în grevă. Dar o schimbare. Cursul trebuia să se țină, da? Și am intrat de acolo, erau vreo 30 de oameni, deci să nu-ți închipui că era cursul ca acum cu sală și formatul, ci erau 30 de oameni, muncitori, maestri, ingineri, cărora trebuia să le vorbești cât de bine este să accepte restructurarea, schimbarea, asta însemnând multe lucruri în viața lor de zi cu zi. Am ținut vreo 2 ore, trebuie să recunosc că a fost destul de dificil, pentru că oamenii aveau problemele lor și în niciun caz să discute despre schimbare. Dar am învățat atunci foarte mult ce înseamnă la sală să te adaptezi la condițiile concrete de acolo și la ce așteptare au oamenii în sală de la tine. Am adaptat materialul, am lăsat slide-urile și tot ce aveam eu de gând să fac și am adaptat la problemele pe care le aveau ei. M-am înțeles destul de bine cu ei și am reușit să stau până la prânz cu ei, adică atât cât era programul. De ce spun asta? Pentru că a doua zi, ei fiind în continuare în grevă și foarte nemulțumiți cu scandalul, o altă colegă de-a mea, deși o pusesem în temă cu așa ceva, n-a reușit să se adapteze. Ea s-a dus la sală, hotărâtă să-și țină prezentarea și așa mai departe și după jumătate de oră s-a terminat tot trainingul. Și a fost o lecție pentru mine ce înseamnă să fii trainer și cât de bine trebuie să fii pregătit cu audiența, cu cei care te ascultă și care vin la sală, ce așteptări au și cum poți să îi ajuți. Șansa mea a fost McDonald's. Am fost printre primii manageri recrutați de McDonald's. 6 luni am lucrat în Ungaria și acolo am dat iarăși de training. Și dacă putem spune despre McDonald's, exceptând discuțiile de acum legate de mâncare și de euri, dacă vorbim de firmă și de organizare, unul din punctele de succes ale McDonald's-ului este legat de faptul că investesc foarte mult în training și în coaching. Una din pozițiile cheie acolo este crew trainer, care este de fapt un coach și fiecare restaurant are un număr de crew trainer care de fapt fac coaching cu oamenii lor. Să nu vedem lucruri chiar în alb și negru, da? De fapt, ce e teoria? Teoria vine și ea dintr-o practică. Da. Pentru că toate programele de training dezvoltate de Wilson Learning sau alți furnizori de training, de fapt ce sunt? Rezultă din niște observații pe teren. Adică s-au uitat și au zis, dom'le, ce face cel mai bun vânzător are atât de mult succes? Sau de ce un manager este atât de apreciat și oamenii vor să lucreze cu el? Și s-au uitat la comportamentele lui, au dezvoltat niște concepte, niște modele prin care aceștia obțin succesul și le-au propus altora. Așa au apărut programele de training. Evident că acel model sau concept devine parte de teoria programului și trebuie înțeles. După care trebuie să practici acel model, adaptându-l însă la condițiile concrete din firma ta sau din organizația în care lucrezi.
De afară așa pare... Complicat. Pare simplu. Pare simplu. Pare simplu. Ce mare șmecherie, iei niște cursuri care deja sunt făcute, te duci la sală, le vorbești oamenilor, le dai pauză, mai faci o glumă și pleacă acasă. Nu e chiar așa. Oamenii te evaluează, oamenii vor să vadă dacă într-adevăr ceea ce le spui îi ajută cu ceva în jobul lor. Evident că ține și de motivația lor de a învăța și de a pune în practică. Un proces de învățare, evident, adaptat la condițiile concrete ale clientului. Training-ul a fost, să fim sinceri, în România vorbim de training nu cred că vorbim de mai mult de 8 ani de zile. Cam așa e, da? Și noțiunea de training, pe lângă experiența mea de la CPK, unde se vorbea și înainte de training, dar și acolo se vorbea de perfecționare. Deci era perfecționarea cadrelor. Deci cuvântul training e, să zicem, până în 10 ani venit, odată cu modelele aduse de firmele multinaționale. De ce e nevoie de training și de învățare? E o întrebare. Pentru că, dacă luăm statistic, vreo 93% din firmele din România nu investesc în training. Deci nu investesc în învățare. Iar restul de 7%, printre care în special multinaționale, investesc. Și atunci zici, stai domnule puțin, 93% din firme nu fac training, nu investesc și cu toate astea sunt pe piață. Dar dacă ne uităm la cifra de afaceri, la rezultatele lor, vedem că cei 7% firme care investesc în training, fac de fapt 85% din PIB. Deci e o legătură între învățare, și rezultate și performanțe. E legat de proces. Trebuie să mă întorc puțin la proces, că am spus că firma își dorește performanță și rezultate. Și prima întrebare este dacă are oamenii pregătiți pentru așa ceva. Și aici vorbim de evaluare și evaluarea începe după modelul american, de la evaluarea talentelor, profilul de personalitate, evaluarea cunoștințelor, evaluarea abilităților și evaluarea gradului de motivare. De ce spun că e modelul american? Ei sunt foarte practici în sensul că atunci când evaluează oamenii pentru anumite poziții, fie că îi recrutează, fie că îi promovează, fie că îi dezvoltă, sunt foarte atenți să vadă dacă profilul lor de personalitate, și aici profilul îl avem, e dobândit și la un moment dat ăla e. Dacă acel profil e apropiat de jobul pe care îl propun. Dacă e mai depărtat, firma trebuie să decidă dacă are răbdare să investească, să aștepte ca oamenii să crească. După ce se face faza de evaluare, unde avem instrumente de evaluare, urmează training-ul prin programe de dezvoltare, că sunt training-uri de vânzări, de leadership, de customer service. Urmează partea de care mă întreb și la care firma este foarte atentă, ce se întâmplă după training, ce se întâmplă cu oamenii, în ce măsură ei aplică ceea ce au învățat la training și se vede în rezultate. Și aici sunt chemați cei 3 actori să participe, adică participantul la training, managerul lui, foarte important, și facilitatorul. De multe ori managerul e puțin speriat de rolul acesta de coach pe care îl are. Și atunci devine defensiv, nu are timp, nu e treaba lui, nu înțelege foarte clar ce trebuie să facă. Și atunci vin și îl ajut cu exact lucrurile, instrumentele de care are nevoie ca să fie coach. În perioada de 2-3 săptămâni agreată, ei lucrează, practică împreună și îmi trimit mie înapoi, ca facilitator și coordonator al acestui follow-up, un raport despre modul în care au lucrat. În felul ăsta eu validez că au lucrat, deci n-au rămas doar la stadiu de știu și a fost frumos și totul e ok, și în al doilea rând validez că au lucrat bine, pentru că e posibil ca practica lor să nu fie chiar corectă.
finalul procesului de extended learning înseamnă o ședință de best practices. Adică fiecare participant este invitat, sub supravegherea facilitatorului, să vină cu povestea lui de succes. Care poveste de succes înseamnă situații reale din mediul lui de lucru, în care a practicat abilitățile învățate la training, împreună cu rezultatele aferente. În felul ăsta, când la o masă de 10-12 persoane, colegii tăi și vezi că fiecare dintre cei cu care lucrezi, da, vine cu povestea lui de succes, cu practicile care au dat rezultate, impactul este foarte mare. Dar ca să simplificăm, nu suntem de foarte multe feluri din punct de vedere comportamental, și de 4 feluri. După 2 criterii. Odată este modul în care noi suntem percepuți că schimbăm gândurile sau acțiunile celorlalți, și asta o facem oricum. Deci, după modul cum vorbim, cum ne îmbrăcăm, comportamental totul, da? Suntem oameni care preferăm să spunem sau preferăm să întrebăm atunci când vrem să interacționăm cu ceilalți și să le schimbăm modul în care ei gândesc sau acționează. Deci chiar dacă tac, e tot un comportament. Dar asta înseamnă că nu spun, ci sunt mai prudent, aștept, vorbesc mai rar, sunt calculat în ceea ce vorbesc. Celălalt criteriu este receptivitatea, modul în care îmi pasă de ceilalți, vorbesc de sentimente. Și aici sunt oameni care vorbesc mult și preferă să vorbească de rezultate, de fapte, și ceilalți care le pasă de oameni, vorbesc de oameni. Și aici cele 4 stiluri: amiabil, analitic, autoritar și expresiv. Și partea asta a Europei de Est suferă din punct de vedere al adaptabilității. Adică eu sunt de acord cu tine. E vreo explicație? Explicații evident că sunt. Sunt de natură socială, istorică, faptul că, ca să înțelegi unde explicația e mai ușor de făcut, pot să spun că țările în care adaptabilitatea este foarte ridicată sunt țările de imigrație. Statele Unite, Canada, Noua Zeelandă, Australia, versatilitatea este foarte ridicată, sau adaptabilitatea. Ce spune asta? Acolo au fost oameni veniți din foarte multe colțuri ale lumii, da? Și au trebuit să găsească, să se adapteze comportamental, să se acomodeze unul cu celălalt. Și în felul ăsta i-a făcut să înțeleagă că eu n-am nimic cu felul tău de a fi și comportamentul tău. Poate că tu ești mai prudent, vrei mai multe informații, da? Și atunci eu nu vin să te forțez, hai, fă mai repede, pentru că nu e în stilul tău. Ori asta înseamnă să fiu adaptabil, este să-ți înțeleg stilul și să mă comport cu tine așa cum ești tu confortabil. Asta nu înseamnă că eu vreau să te schimb pe tine, nu înseamnă că vreau să te manipulez pe tine, și la fel nu înseamnă că eu mă schimb eu. Eu rămân cu comportamentul meu, tu rămâi cu comportamentul tău, pur și simplu e o problemă de înțelegere și de acțiune. Am o întrebare dificilă. A cui este responsabilitatea să-și adapteze stilul de comunicare? M-am obișnuit cu ea pentru că vine întotdeauna. În principal este a managerului. Deci este a managerului pentru că el este chemat să obțină rezultatele. Rezultatele nu sunt ale lui, sunt ale angajatului, ale subordonatului. Și atunci rolul lui, în ecuația asta, manager, angajat, rezultate, rolul lui este să-i asigure lui condițiile astfel încât angajatul să obțină rezultate. În tot triunghiul ăsta, dacă managerul se uită numai la rezultate și doar controlează, verifică, da, atunci e doar manager și putem să-i spunem că e chiar șef. Dacă se uită însă spre partea de asigurarea condițiilor, în care intră și partea de comunicare, cum ai spus, funcție de stilul fiecăruia, atunci vorbim de leadership și atunci el e un lider. Că trebuie să reținem că învățarea este un proces natural și că el oricum se petrece. Deci, că mergem la training, că facem coaching, oricum noi acționăm într-un fel,
fie ca manager, fie ca vânzător. Și să subliniem aici, asta nu înseamnă că organizațiile trebuie să renunțe la învățare sau că pot. E o alegere. E o alegere. Cât de repede vreau să performez sau cât de mult. Iar acum că e criză, evident că sunt niște limite bugetare, efectiv nu mai sunt bani, dar este un risc pe care ți-l asumi, tăind din bugetele de învățare și lăsând ca oamenii să acționeze cum vor ei. E ca la doctor, spui, domnule, lasă că mă fac bine și mă duc și la doctor și stai acolo și rămâi cu boala ta. Deci asta ar fi cu învățarea. Faptul că învățarea e un proces și în care sunt implicați atât participanții și foarte important managerul, deci este chemat să-și exercite rolul de coach în relațiile cu oamenii pe care îi conduce. Și asta înseamnă că managerul trebuie să fie acolo împreună cu oamenii lui când ei învață? Sigur că da. E modelul, dar să știi că a prins în România. Deci vin managerii la programe. Deci participă, invitația este să participe la customizarea programelor, deci nu încep programul de training până când nu am agreat cu managerul care este structura, cu conținutul, role-play-urile, exercițiile și așa mai departe, după care vine la sală. Mai mult decât atât, am reușit, e adevărat, doar cu 2 firme, ca o parte din training, 2 ore, un modul, să fie susținut de manager. Eu îi pun la dispoziție din manualul trainerului toate materialele, abilitățile de a fi trainer și el chiar e trainer în acele 2 ore. După care, în partea de follow-up, el trebuie să facă coaching, ce spuneam, împreună cu oamenii lui, cu implicarea facilitatorului.